Așadar, dragilor, bună seara și bun găsit la Andreea cu Profon Line. Din nou suntem împreună. Ate, Andreea, ne-a rămas varianta 1, subiectul 2. Am făcut parcă... Exerțiu 1. Da. Aici am făcut A, B și C, nu? Da. A, B și C. Au fost cu matrici ceva, nu știu ce, nu? Da. Și acum ne ducem la cine? La 2. Exerciu 2. Cu polinom, nu știu dacă... Hai să șterg 2-ul, pun 2 pur și simplu și vedem ce avem acolo. Spunem așa. Deci 2-ul. Amic. Hai, pornim. Deci zice așa, se consideră polinomul f egal cu x la 4 minus 3x plus 1. Polinomul f egal cu x la 4 minus 3x plus 1. Plus 1. Cu rădăcinile x1, x2, x3, x4 aparțin lui C. X1, x2, x3, x4 aparțin lui C, nu? Mereu complex. Să se calculeze f de 1 ori f de minus 1. Deci să se calculeze f de 1 ori f de minus 1. F de minus 1. Asta era punctul A. Da. La B cred că e altceva cu rădăcini, nu știu da, ce. Da, să se calculeze x1 la 4 plus x2 la 4 plus x3 la 4. Hai să zice, f de 1 ce înseamnă? F de 1 este 1 minus 3 plus 1 minus 2, minus 1. Deci 1 minus 3 minus plus 2. 1, deci minus 1. Da. Ori f de minus 1. 1 plus 3, 4 plus 1, 5. 5. Și facem minus 5. Punctul amic, da? Da. B. Să se calculeze x1 la 4. Deci să se calculeze x1 la 4 plus x2 la 4 plus x3 la 4 plus x4 la 4. Egal cu 5. Dacă ai vreo idee. Păi să încercăm să umblăm la polinomul ăla. Da. Ca să reușim să ajungem cumva la rădăcini. Pentru că dacă ajungem la rădăcini sunt numere complexe. Și dacă sunt în formă, dacă le aflăm în formă trigonometrică. Sper nu să ridicăm la a patra, ne-am putea descurca. Da. Ele sunt complex conjugate, două de două. Faptul că sunt coeficienții reale aici, polinomul ăsta are rădăcini complexe, conjugate. Ați dat numai la cameră? Da, da. Așa că, asta ar fi o idee, spui tu. Să aflăm concret rădăcinile, nu? Dar cum să le aflăm de acolo? Că eu, prin schema lui Horner, mă descurc la rădăcini reale. Dar dacă ne spun că sunt complexe, s-a rupt tot filmul. Deci aflarea efectivă a rădăcinilor mi se pare dificilă. Deci planul tău ăsta ar fi să găsim rădăcinile și pe urmă să le trecem sub formă trigonometric să lucrăm. Eu mă gândesc totuși, dacă x-ul nu e rădăcină, ea verifică. Da? Dacă x1 e rădăcină, asta înseamnă că f de x1 face 0. Bun. Asta înseamnă dacă e rădăcina unui polinom, valoarea în punctul respectiv este 0. Da. La fel f de x2, nu? X2 rădăcină, atunci f de x2 face 0. Dar ce înseamnă f de x1 face 0? X1 la a patra. Exact. X1 la a patra. Minus 3x1 plus 1 egal cu 0. La fel, x2 la a patra minus 3x2 plus 1 egal cu 0. X3 la a patra minus 3x3 plus 1 egal cu 0. Și x4, asta din cauza de x3, da? Da. Deci f de x3 face 0 și respectiv
și X4 și e de X4 face 0 și atunci X4 la a patra minus 3X4 plus 1 egal cu 0. Și iată au apărut 4 relații. Aș putea scoate pe X1 la a patra. Nu așa? Sau să le adunăm membru cu membru? Da. Să le adunăm membru cu membru. Și atunci trag din niște adun și obțin ce? X1 la 4, X1 la 4, plus, da. Plus X3 la 4, plus X4 la 4, minus. Scoate minus în față sau? Sigur că da. Minus 3. 3. Sau egal. Hai să-și duc și de egal. Da. Egal cu 3 pe lângă. Pe lângă X1 plus X. 2 plus X3 plus X4. Da. Minus 4. Minus 4. Iată o șmecherie. Iată că suma asta, x1 la 4 plus x2 la 4 plus x3 la 4, este de 3 ori x1 plus x2 plus x3 plus x4. Și minus 4. Dacă aș putea să o aflu pe x1 plus x2 plus x3 plus x4, catastie ești. Nu? Foarte tare. Foarte simpatică. Hai să ne gândim la ecuația de gradul 2. Când avem ecuația de gradul 2, a x pătrat plus bx plus c egal cu 0, polinom de gradul 2. El se mai scrie ca fiind a pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2, că nu știu rădăcine, nu? Da. Cu ajutor rădăcine. A pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2. Și dacă desfac aici, ia să desfac și eu. Deci egal mai departe cu, să mulțesc a pe lângă x pătrat minus xx2 x, x2 minus x plus x1 x2. Da. Egal cu mulțim cu a ax pătrat minus ax minus, minus, hai să scoatem x pe lângă x1 plus x2. Da. Așa ar veni? X1 plus x2. Și ori a. Da. Ori a. Și plus x, x2. No, ax1 x2. Și acum ia să identificăm noi. Deci avem că ax pătrat plus bx plus c. Polinomul ăsta este identic. Același lucru cu polinomul ax pătrat plus sau minus, minus x, x pe lângă x1 plus x2 ori și ori a, corect. Plus a pe lângă x1 plus a pe lângă x1 x2. Și dacă identificăm după x pătrat coeficienții, x pătrat a are coeficientul care a, aici și a și a. Și a egal cu a, nu? Adică, ca să fie identitate, trebuie coeficienții să fie egali. Apoi, după x la întâia, dacă identificăm, ar veni că b, nu? B, coeficientul lui x. Da. B, b egal cu x pe lângă x1 plus. Egal cu a pe lângă. A pe lângă x1 plus. Egal cu minus a chiar. Minus a. Da. Că și aici e cu plus, aici e cu minus. Minus a pe lângă x1 plus x2 și x la 0, adică termen liber, e vorba de cine? C egal ce? Cu a pe lângă x1 minus x2. A pe lângă x1 ori x2. Adică de aici a reieșit că x1 plus x2 egal cu minus b pe a, x1 plus x2 egal cu minus b pe a. Da. Da? Și că x1 ori x2 egal cu c pe a. Deci x1 plus 2 egal cu minus b pe a și x1 ori x2 egal cu c pe a. Așa este, nu? Așa că pentru gradul 2, când am ax pătrat plus bx plus c, x1 plus x2, cele două rădăcini, înseamnă minus b pe a. Suma egal cu minus b pe a, clasa nu a suflut asta. Și produsul egal cu CPA. Unii, tu prea ai făcut, că acolo erau lucruri, da?
mai e subțire la umană, aceea cât e două ori în matematică, nu? Ei, deci așa se întâmplă când e de gradul 2. Când e de gradul 3, putem continua ideea. Iată, dacă o să am de gradul 3, deci A, X la a treia, plus B, X pătrat, plus C, X, plus D, egal cu 0. Deci dacă gândim polinomul F ăsta, A, X la a treia, plus B, X pătrat, plus C, X, plus D, cu ajutorul rădăcinilor, el va fi scris A pe lângă X1, X minus X1, pe lângă X minus X2, pe lângă X minus X3, cele trei rădăcini. Și când le mulțim acolo și avaranjăm și identificăm, vom obține. Prima sumă S1, care este asta, X1 plus X2 plus X3, că sunt trei rădăcini, X1 plus X2 plus X3, se mai adaugă, egal cu minus B pe A, egal cu minus B supra A. A doua sumă, produsele de câte două. Aici am avut un singur produs, X1 ori X2, că au fost două. Acum produsele toate câte două la celor trei. X1, X2 plus X1, X3 plus X2, X2, X3 egal cu C pe A. C pe A. Și în sfârșit aici avem și S3, toate cele trei mulțite, X1, X2, X3, egal cu minus D pe A. Deci vezi, semnele alternează. Da. Când începe cu minus, deci când sunt la întâia, toate cele trei rădăcini adunate, minus B pe A, urmă C pe A și minus D pe A. Pentru gradul 4, pentru gradul 4, când avem AX la a patra, plus BX la a treia, plus CX pătrat, plus DX, plus E, pentru polinomul ăsta, da. Hai să zicem egal, vom avea, relațiile vor fi următoare. Ar trebui să scriu A pe lângă X minus X1, minus X1 pe lângă X minus X2, pe lângă X minus X3, pe lângă X minus X4 și le înmulțim și identificăm și relațiile vor fi următoarele. S1, care înseamnă X1 plus X2 plus X3 plus X4, da? X1 plus X2 plus X3 plus X4, e și a patra acum, da. Egal cu minus B pe A, da. Egal cu minus B supra A. Apoi, suma a doua, care înseamnă produsele câte două, da. X1, X2, plus X1, X3, plus X1, X4. Am terminat de mulțit pe X1 cu toate de după ea. Pe X1 am mulțit cu X2, acum pe X2 cu tot de... Așa. Plus X2, X2, X3, plus X2, X4 și plus X3, X4. Șase trebuie să fie. Îți combinerea de 4 la câte 2. Da. Așa este, da? Și face egal cu C pe A. Da. Acum, toate produsele de câte 3. Ies 3. X1, X2, X3, plus X1, X2, X4, plus X1, X3, X4, plus X2, X3, X4. De fapt, eu las câte una nu iau. Din cele patru, am lăsat pe X4 neluat, l-am lăsat pe X3, pe X2 și pe X1. De ce am ieșit foarte repede? Combinări de câte sunt? De 4 luate câte 3, cât face cât combinări de 4 luate de 1. Tot 4 trebuie da. Să fie. Și acum ies 4. Păi asta e minus D pe A. Da, egal cu minus D pe A, da? Da. Egal cu minus D supra A. Corect. Minus D supra A. Și X1, X2, X2, X3, X4, toate cele 4 înmulțite, face egal cu cât va face? E supra A. Așa. Acestea sunt relațiile între rădăcini și coeficienți.
Deci ce ți-am dat eu acum, am plecat de la gradul 2, relațiile dintre rădăcini. Deci relație dintre rădăcini și coeficienți, adică A, B, C, D. Relații între rădăcini și coeficienți, sau relații lui Viet. Da? Sau relație lui Viet, Veta. Cu accent pe F, grav, nu la franceză, nu știu. Cum, Viet, da? Asta, acestea sunt relațiile între rădăcini și coeficienți sau relații lui Viet. Așa că, ne întoarcem la exercițiul nostru. Autorul ne-a zis așa, calculați voi x1 la 4 plus x2 la 4 plus x3 la 4 plus x4 la 4. Efectiv să găsim rădăcine și să calculăm suma era aproape imposibil. O să vedem dacă găsim o idee să descoperim rădăcinile, mă rog, încercăm. Dar am abandonat și am mers pe un culoar mult mai rapid și am zis, dacă x1 e rădăcine, verifică. Face polinom egal cu 0. La fel, fiecare. Și le-am adunat. De ce? Fiindcă am văzut x1 la 4 plus x2 la 4 plus x3, da? Foarte interesantă chestia asta. Dai seama repede de jocul ăsta. Și am constatat că suma lor se reduce la x1 plus x2, 3 pe lângă x1 plus x2, adică de 3 ori prima sumă. E 3 ori prima sumă, da? Așa, dar iată cât de simplu este acum. După ce știm chestia asta, vă spune că în cazul nostru vom avea așa prima relație. Ăsta e polinomul, nu? Da. Deci pentru x la a patra minus 3x plus 1 egal egal 0. Avem x1 plus x2 plus x3 plus x4 egal cu minus coeficientul x la a treia. Cât e coeficientul x la a treia? Așa. E 0. Deci egal cu minus 0 pe 1 și egal cu 0. X1, X2 plus X1, X3 plus X1, X4 X1, X4 plus X2, X3 plus X2, X4 plus X3, X4 pentru cea de-a doua relație coeficientul X pătrat. Dar nici asta nu există. 0. Apoi X1, X2, X3 plus x1, x2, x4, plus x1, x3, x4 și plus x3, x2, x3, x4 egal cu minus coeficientul lui x minus 3, adică minus și cu minus din formulă face 3 pe 1, da? 3. Și în sfârșit x1, x2, x3, x4, toate cele 4, înseamnă termenul liber, 1 pe 1, 1. Iată relațiile între rădăcini și coeficienți pentru polinomul pe care l-ai indicat tu, care a fost dat în exercițiu. Așadar, ne întoarcem și spunem repede că suma pe care am avut-o, de calculat în cazul nostru, avem că x1 la a 4-a, plus x2 la a 4-a, plus x3 la a patra, plus x4 la a patra, este egal cu de 3 ori pe lângă x1 plus x2 plus x3 plus x4 și plus cât? Plus 4 sau cât? Minus 4. Minus 4 este. Și minus 4. Și egal mai departe cu 3 pe lângă 0. 3 ori 0 și minus 4 și egal cu minus 4. Terminat pe ghișit. Minus 1. A, e minus 4. E 3 ori 0? Da, e minus 4. Iată cum am făcut acest exercițiu destul de interesant. Ce ți-a lipsit aici? Relațiile.
relațiile, asta, relații între 15 părinți. Ai auzit de ele vreodată? Da. Ai auzit, nu? Da. Între 10 ori s-a făcut. Cred că între 10 atunci. Între 9. Nu mai știu cât să fac, oricum. Important că în exercițiul ăsta, fără ele, n-am fi mers mai deloc. Hai să mă întorc totuși un pic la ideea care ai avut-o tu. Să văd, găsim vreo... Avem vreo șansă în felul ăsta, cum te gândeai tu. Eu m-aș lua polinomul și l-aș dori scris ca un produs de două polinome de gradul 2. Fiind de gradul 4, îl vreau ca un produs de două polinome de gradul 2. Și uite cum încerc eu. Fructificând ideea ta. Aceea de a găsi toate cele patru rădăcini. Atunci eu spun două ori le va furniza una de gradul 2 și cealaltă două cealaltă de gradul 2. Să vedem dacă nu iese jocul. Mai puțin probabil, da. Încercăm. Deci ai așa. X la a patra asta, minus 3X plus 1, mă gândesc să scriu ca fiind egal cu un X la a doua plus AX plus 1, pe lângă X la a doua plus BX plus 1. Dar de ce așa? Fiindcă aici văd termenul liber e 1, și fiindcă x la a patra, x la a doua, ori x la a doua, 1, sigur, și faci și 3 și 1 pe 3, dacă ar fi să fie așa. Dar eu încerc așa să vedem dacă am baftă să mulțesc acum și primul identific. Și când identific, poate sistemul acela mă va duce, voi găsi pe A și pe B. Să sper. Iată cum. Dau drumul la lucru. Deci x la a patra plus bx la a treia și plus x pătrat și plus ax la a treia ax la a treia plus a ori bx la a doua a ori bx la a doua plus ax plus ax și plus x pătrat plus x pătrat plus bx și plus 1. Da. Egal cu x la a patra în x la a treia. Am la x la a treia. X la a treia pe lângă a plus b. Da. Așa, plus în x la a doua. Plus x la a doua pe lângă a ori... a ori b plus 2. Nu așa? Da, da. Și plus x pe lângă A plus B. A plus B. Și plus 1. Nu, no, cred că n-am bat. Știi, ca să fie identic cu ăsta, ar trebui coeficientul la identificăm pe x la a patra, două puncte. 1 egal cu 1. Adică. X la a treia. 0. A plus B egal cu 0. Apoi x la a doua. Asta, A plus A B plus 2 egal 0. Egal cu 0. X la întâia. X la întâia. Minus A plus B egal cu minus 3. A plus B egal cu minus 3. Gata, e incompatibil. Odată e 0 și odată e egal cu minus 3. Da. Imposibil. Adică am forțat prea mult mâna. Gândind numai A și B. Corect este să zic AX plus B, X pătrat plus M, X plus M. Și mulțesc acolo sistem de 4 cu 4, identific, așa am forțat mâna și nu. Iar sistemul acela e destul de greu de rezolvat. În final, nu te sfătui să mergi pe culoarea asta. Da? Deci ideea care ai avut-o, aceea ca să găsești rădăcinile efectiv, nu-i tocmai o idee bună, pentru că încercând de o
să forțez mâna pe culoarul tău, pe varianta ta. Am vrut să văd, poate sistemul ăsta este mult mai ușor de găsit, rezolvat, dar n-am vrut să iau așa. X pătrat plus AX plus B pe lângă X pătrat plus MX plus N. Așa trebuia să iau. Și să mulțesc acolo și când identificam, aveam să obținem la X la 4, la 4 și urmăream încă 4 ecuații. Cele 4 ecuații în A, B, M și N, destul de dificil de rezolvat. N-am o bucurie, o plăcere mare să m-am pus să fac așa ceva. Totul a mers pe culoarea de înainte cu relațiile între rădăcini și coeficienți, da? Da. Vezi, trebuie să ai la tine toate informațiile. Asta e important. Chiar dacă vii de la albine, cum vin eu acum, trebuie să ai toate informațiile, da? Și nici n-ai făcut? N-am mai mâine îl fac. Mă presa și... Dar noi lăsăm tot la 8 jumate, nu? Tot la 8 jumate, dar mâine facem pauză și miercuri să fac. Ca să iei atunci. Miercuri și atunci. Mai vedem când mai poți să... Dar de ce nu putem? Vineri la 9 eventual, dacă e la... Vineri la... Nu, mâine. Vineri la 9, dacă e. La 9 și se duc pe mai jos. Două clase. Azi două clase? Vor două vrea și Ștefania la 5-a. Și atunci e mai complicat. Să văd cum fac. Să mâine totuși la 9. Hai să facem la 9 ca să, da. Să prind. Îi prind câte ori fiecare. La, de la 8 la 9, așa, și de la 7 la 8 pe altceva. Atunci, te prinși pe tine ca să... Nu mă lăsă prin afară. Am înțeles, să nu fie așa trist. Te-am văzut așa trist de dată. Profit de ocazie că acum încă e frig. Deci am acolo de lucruri suficient de mult. Găsesc ce să fac, da? Să vă rezolv și vouă. Așa că... Bun. Și mai este ultima cerință, C-ul, așa, să se arate că dacă X aparține mulțimii Q minus Z, atunci F de X nu aparține lui Z. Deci, ce? Dacă X aparține lui Q minus Z, Q minus Z, atunci F de X nu aparține lui Z. De X nu aparține lui Z. Păi citești odată, că nu am prea înțeles. Nici tu n-ai înțeles, nu? Că e o bară, Q bară Z. Q sau Z, dar n-are cum să fie. Deci așa, să se arate că dacă X aparține lui Q bară Z, atunci F de X. E Q minus Z. E da. Așa, nu? Da. Atunci F de X nu i-a aparținut. Dar ce înțelegi dacă X aparține lui Q minus Z? Adică... Q era numele reale. Nu, Q nu, este mulțimea tuturor fracțiilor. A, fracțiilor. Fracții pus. Q minus Z. Păi dacă aparține lui Q minus Z, automat nu aparține lui Z. Deci nu sunt întregi. Da. X-ul nu e întreg, asta vreau să spun. Da. Că numele întregi sunt, pot să fie privite ca fracții, de tipul 3 pe 1. Da. Deci pui numitorul 1 și atunci fracții. Numărul întreg poate fi surprins ca fiind și fracții. Nu e problemă. Dar aici ne spune așa. Atenție! Dacă X-ul este din Q minus Z, adică X-ul este fracție fără să fie întreg, deci X-ul este fracție 3 pe 5, 7 da. Pe 3, o fracție, atunci imaginea, imaginea, că de exemplu înseamnă imagine, prin funcția respectivă, da? Pentru X-ul respectiv, bun, concret, pentru X egal cu 3 pe 2, da? Hai să vedem, pentru X egal cu 3 pe 2. Atunci F de 3 pe 2
f de 3 pe 2 este egal cu 3 pe 2 la a 4-a. Minus 3 ori 3 pe 2 plus 1, plus 1 și egal cu 81 de 4. Pe la 4 16. Da? Minus 9 pe 2 plus 1, care face egal mai departe 81 minus 72 8 ori 9, 72 și plus 16, totul supra 16. Și calculul face 97, nu? 97 minus 72 supra 16 și face, cât aici? Face 25, nu? Așa, pe 16. Da. Care nu e întreg, este o fracție. Deci calculul făcut nu ne dă număr întreg, ci ne dă o fracție. Deci aparține, nu aparține lui Z. Deci vezi, dacă luăm și calculăm valoarea într-un punct fracție, da? Într-un punct fracție, răspunsul nu este un număr întreg. Este tot o fracție. Da. Băi, dar nu cu un singur model. Ce am făcut noi aici, am vrut să înțelegem exercițiul. Da? Dar nu dacă luăm o fracție și constatăm că se întâmplă așa, gata, am făcut exercițiul. Nu. Trebuie să luăm toate fracțiile posibile. Păi infinite? Toate fracțiile... Zero, infinitate. De vedei. Pare că va fi foarte tare. Să încercăm a reproduce absurd, să presupunem că f de x va fi întreg. Da. Există așa o tehnică de asta des folosită. Da. Deci presupunem că f de x aparține lui z. Atunci rezultă că cine este f de x? X la a 4-a minus 3x plus 1 care e egal cu f de x. Ăsta e din z. Așa am zis, da? Da. 1 și el din z. Da, și atunci 1. X la a 4-a minus 3x trebuie. Deci de aici rezultă că x la a 4-a x la a 4-a minus 3x egal cu f de x minus 1 aparține lui z ăsta de aici, da? Da. Deci ceea ce ar însemna că și x la a 4-a minus 3 ori x trebuie să aparține tot lui z. Dar aici deci asta ar aparține lui z. Cu
scoatem pe X în factor, să zic, X pe lângă. X la 3 minus 3. X la 3 minus 3 aparține lui Z. Atunci, X-ul trebuie să aparține lui Z și X la 3-a. X la 4-a. Deci avem un produs de două numere, un produs de două numere care se aparține lui, aparține lui Z. Să noi știm pe X că e de forma care? Știm că X este de forma M supra N. Da. Da? Deci este o fracție și facem și precizarea că M diferit de 1. Adică nu se poate să fie unul ca să fie întreg. Da? Că așa se spune autorul, X aparține da, lui... Da, să pune și diferit de 0 ca să fie fracții. Q. Existe... Diferit de 1 și de 0 să subînțelege. Da. Și nu diferit de 0 obligator. Da. Q ăsta, faptul că X aparține lui Q minus Z, mă obligă să spun că N nu poate să fie 1. Și nici 0. Da. Să vă înțeles, da? Deci N diferit de 1. Atunci, X la a patra, hai să le ducem, X la a patra, va fi M la a patra supra N la a patra. M și N sunt numere din Z. Da? M la a patra supra N la a patra, iar expresia care se construiește este următoare. Expresia hai să zicem așa. Expresia e care îi x la a patra minus 3x. Expresia asta care e x la a patra minus 3x. Nu? Despre care știu că aparține cui asta. Aparține sigur lui Z, că așa am zis-o prin negând de o chestie asta. Ea va arăta astfel, de tipul M la a patra supra N la a patra minus 3M supra N. Minus 3M supra N. Și egal mai departe, continuăm. Să aducem la același numitor, vine M la a patra minus M la a treia. 3M N la a treia supra N la a patra. Și egal mai departe, mai pot lucra. Despre M și N sunt din Z, da? Da. M și N știu că sunt din Z. M, virgulă N, sunt numere întregi. Și atunci, egal mai departe cu... Pot să scot în factor în M, la numărător. M pe lângă M la a treia minus 3... N la a treia. A, da, e M la 3 minus 3 N la 3. Da? Deci da. M la 3 minus 3 N la 3 supra N la a 4. Și egal cu. De asta aparține lui Z. Știu că aparține lui Z. Dar când un când o fracție devine număr întreg, o fracție devine număr întreg când numitorul este un când numitorul este un divizor al numărătorului. Deci N la a patra trebuie să fie un divizor al lui
a lui M pe lângă M la 3 minus 3 la 3, da? Asta dacă și numai dacă, dacă și numai dacă, N la 4 divide pe M pe lângă M la 3 minus 3 M la 3. Și fiind produs, ne divide... Fiind produs, îl divide pe amândouă separat. Deci, N la 4, faptul că îl divide, divide pe acest produs, divide pe unul din ele. Da. Nu? Adică, ori îl divide pe M, ori îl divide pe celălalt. Deci, de aici de rezultă că, asta dacă și numai dacă, N la 4 divide pe M, sau N la a patra divide pe M la a treia minus 3 M la a treia. Dar dacă N la a patra divide pe M, înseamnă că N-ul divide pe M. Da. Da? Deci aici, de aici rezultat că N divide pe M. Și atunci fracția M pe M, fiindcă N este un divizor al lui M, fracția asta M pe N aparține care era X-ul. Deci de aici rezultă că X-ul, care era M supra N, devine din Z. Că dacă N e un divizor al lui M, să facem părțile exact, da. Și devine numărul 3. Dar X-ul ce spuneam? Fals asta este. Fals. Pentru că X-ul aparținea cui? Q minus Z. Q minus Z. Adică nu era posibil să fie număr întreg. E fals. De ce am intrat în contradicție? Am intrat în contradicție pentru că am îndrăznit să presupun că rezultatul ar fi număr întreg. Să vedem cealaltă. Dacă și asta mă duce la o contradicție, înseamnă că mi-am rezolvat problema. Dacă N la a patra divide pe M la a treia minus 3 la N la a treia. N la a patra îl divide. Să vedem dacă îl divide pe N la... Nu îl divide pe N la a treia. Deci nu se poate la varianta asta. Pe N la a patra, deci nu îl divide pe N la a treia. Da. N la a patra, e la a patra, față de N la a treia, da? Și atunci, dacă l-ar fi, l-ar divide, atunci ar trebui ca N la a patra să divide și pe M la a treia și, ca și cum ar zice, N divide pe M. Și iar intru într-o contradicție. Dar, din ceea ce am aici, cum N la a patra nu divide pe N la a treia, nu mai pot continua rățelănătul aici. Deci rămâne numai prima variantă. Rezultă că asta nu are loc. Varianta cealaltă nu are loc. Rămâne numai cine să aibă loc. Prima că... Atât. Da. Aș mai fi putut gândi și în felul ăsta, ca să ajung de la N la a patra, mai pot zic un N să-l divide pe M și N la a treia să-l divide de partea cealaltă. Am și varianta asta. Dar dacă N îl divide pe M, iarăși m-am dus. Deci, n-am cum să mă intru numai cu asta. N la a patra să-l divide pe asta. Nu se poate. Deci, sunt obligat să mă duc fie N la a patra să-l divide pe M, fie N la a treia, fie N la a doua, fie N... Da. Da? Deci, n-am cum să mă duc pe partea asta. Concluzie, am arătat că dacă X aparține lui Q minus Z, F de X aparține lui F de X aparține tot lui Q minus Z. Adică imaginea este tot o fracție. Nu este un întreg. Da? Deci dacă X este fracție, atunci imaginea, prin funcția asta, putem gândi că rețeta asta, legea de corespondență, poate fi la treia,
Și atunci f de x este imaginea care apare, imaginea care apare e tot o fracție, cum am și văzut și noi. Da. Dar noi nu puteam face chestii particulare. Că greșitul nu poate fi gândit așa, într-un caz particular, ci pur și simplu la orice x ne-am oprit. Atunci am luat un x de forma m pe n, nu? Și am spus că n diferit de 1, adică să existe numitor. Și de aici am gândit, am negat, am zis, hai să-ți presupunem că ar fi un număr întreg, m-ar duce la cine? La m pe lângă n la 3 minus 3, n la 3 asupra, n la 4, să fie număr întreg. Și când o fracție număr întreg, dacă numitorul este divizor al numărătorului. Și n-are cum să fie, adică un n să fie al lui m. Și dacă m divide pe m, înseamnă că fracția dinainte, x-ul, nu este număr. O fracție, ci este un număr întreg. Fals. Contradicția provine de la faptul că un Dumnezeu este de mine acolo. Da. Să vedem alt subiectul 3, nu? Da. Yes, 3. Cât are asta? Are 2, deci 3 subiectul 5. Vedem la care putem lipi. Mă gândesc că trebuie să fie ceva de 12. Și-o dat numai la nivelul clasei a 11-a? Cred că la exercițiul 2 este de a 12-a, pentru că nu prea înțeleg. Nu înțelegi nimic. Ha. Atunci o să fac și ca să fie încheiat așa, tu o să asiste așa cu multă curiozitate, cu multă... Păi în seara asta facem exercițiul 1. Da. Durea 9 urmă. Așa. Și mâine seara facem exercițiul 2. Bine. Deci. Și o să asist. Așa. Deci unul o facem, da? Da. Spune așa, că fie funcția f definită pe R. R definită pe R. Cu valori în R. Da. Îndată prin f de x egal cu linie de fracție x plus 1 totul sub prin radical din x pătrat plus 1. X pătrat plus 1, da? Da. Punctul A spune să se calculeze f derivat de x. Am. F derivat de x. Pentru x aparținând lui R. Egal cu cine? Hai să o facem. Asta e la îndemână, nu? La nivelul tău. Yes. F derivat de x egal cu... E o fracție? Cum derivat? E funcție, e compusă, derivat cu... E fracție, doar o fracție. X. Prima derivată. X plus 1 totul derivat ori radical din x pătrat plus 1. Ori radical din x pătrat plus 1. Minus x plus 1 pe lângă radical din x pătrat plus 1 derivat. Totul supra radical din x pătrat plus 1 la 2. Supra radical din x pătrat plus 1 la 2. Totul la a 2. Și va fi primul termen, va rămâne radical din x pătrat plus 1. Deci. Radical din x pătrat plus 1. Minus x plus 1 pe lângă... supra 2. 2 radical din x pătrat plus 1. Ori... ori ce are sub radical, că e derivat radicalul întâi, nu? Da. Ori x pătrat plus 1 derivat, ori 2x, nu? Da. Ori 2x. Supra x pătrat plus 1. Și cam mai departe cu... A, 2 cu 2 se simplifică. Și aducem același numitor. Exact. Și va fi x pătrat plus 1. X pătrat plus 1. Nu ieșim în modul că da. Nu avem minus niciun motiv. X pătrat plus 1 e pozitiv. Minus x minus 1. Totul supra x. Minus x minus 1 ori x. Deci trebuia spune da. Minus x pătrat minus x. Da. Știi de ce? Că da, și da, x o să le da. Totul supra x pătrat plus 1. Nu, totul supra radical din x pătrat plus 1. Că am făcut asta sub la numărător. Da. Și supra x pătrat plus 1. Dar am grijă multe da. La calcul. Ne păcălim dacă nu se poate. Și atunci... Asta și cu asta să... Așa. Și face... Și minus x pe lângă x pătrat plus 1. Minus x plus 1. Cu minus x plus 1.
supra x pătrat plus 1 pe lângă radical din x pătrat plus 1. Dacă inversez pe asta... Da, rămâne asta jos. Da? Deci minus x plus 1 supra x pătrat plus 1 ori radical din x pătrat plus 1. Așa asta este, asta este derivata. Punctul amic a fost ăsta, nu? Da. B. B. Să se rezolve ecuația f de x egal cu radical din 2. Deci rezolvați ecuația f de x egal cu? Radical din 2. Radical din 2. Echivalent cu a... Că x plus 1 sub la radical din 2 egal cu radical din 2. Egal cu radical din 2, da. Echivalent. Ambii membri la pătrat, da. X pătrat plus 2x plus 1 supra x pătrat plus 1 egal cu 2. Echivalent. 2x pătrat, așa. X pătrat plus 2x plus 1 egal cu 2x pătrat plus 2. Și da. Avem... echivalent. X ducem în partea de-a. Da. X pătrat... x pătrat minus 2x minus 2x plus 1 egal 0. Adică x minus 1 la pătrat egal cu 0, da? Da. Adică x egal cu 1. B, C? C? Să se calculeze limită pentru x timp de la 1. Deci scrie aici. Da, deci limită pentru x de la 1. Din 1 plus f de x. 1 plus f de x. Totul la puterea 1 pe x pătrat minus 1. 1 pe x pătrat minus 1. Minus 1. Înlocuim f de x-ul. Egal cu limită. Limită pentru x de la 1. 1 plus x plus 1 supra x pătrat radical din x pătrat plus 1. Radical din x pătrat plus 1. Tot la puterea 1 pe x pătrat minus 1. Da. Este limita fundamentală cu e. Dacă înlocuim pe x cu 1, cât faci? Supra... Păi, să vedem. Deci 1 plus 2 supra... Nu, 1 plus 1, 2 supra... 2 radical din 2. Deci este 1 plus 2 pe radical din 2. Da. Păi nu mai este 1 la infinit. Nu, noi nu ne grăbim să zicem repede numărul e. Și dacă sunt condiții, dacă sunt în varianta aceea. În cazul de față, nu sunt în situația aceea, ci trebuie calculez efectiv. Și voi pune egal cu 1 plus 2 pe radical din 2, totul la puterea infinit, nu? Infinit plus infinit sau minus infinit? Păi dacă am face x pătrat minus 1... Păi da. X minus 1 pe lângă x plus 1. Asta e. Și acum depinde în ce parte facem. Stânga, dreapta. Vezi? Suntem nevoiți să facem o analiză aici. Așa că... facem tabelul de variație a semnului. Pentru cine? Pentru x pătrat minus 1. Deci x la minus infinit la plus infinit. Da. Minus x pătrat minus 1 minus 1 și 1 0 și 0. Așa. Între la stânga punem luăm o valoare la stânga. Minus 2. Face plus, nu? Da. Minus și plus. Dacă luăm pe 0 dintre ele, observam că luăm pe x plus 0, venea minus. Deci minus și în afară plus. Cum noi facem la 1, trebuie să facem în două situații, și stânga și dreapta. Da. Deci suntem obligați să vorbim de el ies în 1, egal cu 1 plus 2 pe radical din 2 supra 1 pe 0 de care? Nu. La stânga lui 1. La stânga lui 1 este negativ. 0 negativ și egal cu 1 plus 2 pe radical din 2, totul la puterea minus infinit și face
1 plus, fiindcă la minus infinit, face 1 supra toate chestia asta. 1 supra 1 plus 2 pe radical din 2 la puterea infinită. Așa. Da. Faptul că e la minus, 1 supra. Da. Da? Și face egal mai departe cu 1 supra. Aici este un număr mai mare ca 1. E 1 plus 2 pe radical din 2. Mai mare ca 1. Și un număr supraunitar la infinit, face infinit. Nu? Că dacă e 2 și ceva la 1, deci face infinit și ceva pe infinit face 0. Deci la stânga mi-a dat 0. Limita la dreapta lui 1 egal cu 1 plus 2 supra 2 supra radical din 2 și totul la puterea 1 pe 0 pozitiv și face 1 plus 2 pe radical din 2 la puterea plus infinit și face un număr supraunitar la infinit, face infinit. Care-i concluzia? Noi unii s-au cerut limita în 1. Răspunsul. Este limita în 1? Mm. Nu există. Pentru că nu e egală... Sigur că la stânga nu e egal cu la dreapta. Da. Deci iată, hai să vedem. În fuga cea mare, ai fi făcut numărul E, iar dumneavoastră. Ai văzut 1 plus F de X, e numărul E, e gata, e... Nu. Numai dacă sunt în 1 la... infinit? Da. Atunci, după calcul, îmi dau seama. Iar aici sunt nevoie să analizez și în stânga și în dreapta. Și în stânga mi-a dat un răspuns, în dreapta alt răspuns, concluzia nu există limită. Deci nu există limită pentru x timp de la 1 din f de x. Deci, nu din f de x, din ce acolo? Din 1 da. Plus f de x, totul la puterea 1 pe x pătrat minus 1. Deci nu există limită. Dacă așa a fost dat acolo, da. Dacă e altcumva, e altă poveste. Tu așa mi spui, așa am făcut. ABC. Și am făcut AB și cele 3 puncte. Și de curiozitate, spune-mi alea acum, cum sună? Deci, se consideră șirul indice n cu n aparține n, definit prin I0, egal cu, nu știu cum se citește, e un, uitați aici. Așa. E de-a 12-a? Da, da. Deci, spune în felul următor, poate îl zic. Putem ca să mânisează să facem altceva. Da. Ne plântim. Așa. Se consideră șirul IN, un șir IN, cu N mai mare egal cu N natural, da. N mai mare egal ca 1 probabil. Definit în felul următor. I0 egal cu integrală de la 0 la 1. Așa. De la 0 la 1. Din 1 supra 1 supra 1 minus x de x. Asta este I0. IN egal cu integral la 0 la 1 din x la IN supra 1 minus x de x. Să-ți calculezi I0 și 1. I0 ca integrală de la 0 la 1 din 1 supra 1 minus x de x egal cu 1. La chestia asta caut o altă funcție pe care să o derivez și să-ți dea așa ceva. Deci, până acum tu știi așa, îți dă o funcție și o derivai. Da. Până are, hai să zic așa, dacă f de x egal cu x la a treia. F derivat de x cât este? 3x pătrat. 3x pătrat. Da? Acum te întreb. K
care este funcția pe care să o derivezi și să, să-ți dea x, 3x pătrat? X-a drumul invers este. Da. Da? Deci, cine derivat să-ți dea 3x pătrat? X la 3. E procedeul tot mai invers. Știi rezultatul și afli funcția pe care... Ei, acum... Cine ar face 1 pe x de x? Integral din 1 pe x de x. Cine deriva face 1 pe x? Logaritmul din x. Deci egal mai departe. Logaritmul din x. Modul din x, spunem, ca să fie sigur că există logaritmul din modul din x. Plus o constantă, că constanta derivată face 0. Da. Da, dacă spun așa, cât face integral din 1 supra minus x de x? Minus un minus este în față, sigur, face minus logaritmul din modul din x plus o constantă. Dar dacă zic integrală din... integrală din 1 supra 1 minus x de x. Minus, minus din cauza minusului aici, minus logarit natural din modul din 1 minus x. Plus o constant. Că dacă derivezi cu asta, logaritmul derivat face 1 supra ce are el, da? Și mulțit cu argumentul derivat, cu minusul același. Minusul și cu minusul face plus. Deci, asta este, ăsta e procedeul. Fără să știi derivate, nu faci nimic la integrale. Tot anul, clasa 12, știi derivate, poți face. Dar altfel, n-ai nicio șansă. De aceea, trebuie foarte bine știute derivate. Și acum, dacă avem așa noi, I0 egal cu integrală de la 0 la 1, din 1 supra 1 minus x de x, adică după x facem integrala, va face, cum am spus, minus logaritm natural din modul din 1 minus x, așa, plus o constantă nu mai pun, pentru că e integral definit aici. De la 0 la 1. Până așa, 0, 1. Și va face valoarea funcției în punctul superior minus valoarea funcției în punctul inferior. Deci face minus logaritm natural, locuim pe x cu 1 și vin logaritm natural din 1 minus 1, așa, minus, deci formula, minus valoarea minus minus vine plus, logaritm natural din 1 minus 0. 1 minus 0. Și egal mai departe, 1 minus 1, 0. Și logaritm din 1, cât face? La 0, la 1, pus acolo. E problema aici. Poate nu știu să fac de așa. Da, de la 0 la 1. Logaritmul din 0 pozitiv ar face acolo. Nu? Că e modul. Și cât face? Face infinit. Nu? Deci se fac, să se facă 0. De regulă este un număr finit. Ce o să facă autorul ăsta? Eu nu știu. Mă pun într-o situație dificilă. Tot unul se face, atunci trebuie să trec la limită. E tâmpenie. 1 minus x.
trebuie să-l zic într-un epsilon strec un x0 acolo și să trec la limită când x-ul tinde la 1. Da, tot acolo va face. Face, deci cât am zis, face minus infinit, nu? Integrala asta în bază supraunitară este felul ăsta. Logaritmul în bază supraunitară arată graficul în felul acesta, da? Când bază subunitară arată invers, descrescătoare. Și atunci face minus infinit. Da. E o valoare finită, trebuie să o obțin. Ce se întâmplă? Că nu mi-e clar. E 1 toată ziua, nu? Uite-te și tu. Da, să mă duc la șirul la x, m plus 1 la punctul B, să zice să arătăm că m plus 1 minus m egal cu minus 1 supra 2 la m plus 1 se lângă n plus 1. I-M plus 1 minus I-M. Și atunci, cât ar face? Ia să vedem. Egal cu I-M plus 1, integral la 0 la 1 de I-M plus 1, înseamnă X la I-M plus 1. Așa, I-M era cu X la I-M. I-M plus 1, X la I-M plus 1, supra 1 minus X, minus integral la 0 la 1, X la I-M, supra 1 minus X. Și este egal.